Salut, prieteni! Suntem la Ungheni și astăzi zburăm cu DJI Avata în regim acro, în regim manual. Zburăm cu setările predefinite în 4K, 50 de cadre pe secundă și ISO automat. Este primul zbor în 2024. Suntem lângă fabrica de conserve. Mă opresc chiar lângă intrare. De fapt, am vorbit cu paznicul. L-am preîntâmpinat că o să fie o dronă pe aici, o să zboare și eu o să conduc. Să știe unde e pilotul, ca să nu creadă că spionează cineva. Sunt locuri îndrăgite de toți amatorii de zbor cu dronele. Este fabrica abandonată. Nouă tuturor ne plac locurile, le mai spunem bandu. Câte ori am vrut să trec pe aici și acum cu drona avem posibilitatea în câteva minute să cercetăm tot teritoriul. De fapt, e seara și nu o să reușim să intrăm și înăuntru. Cumva o să mai facem un zbor înăuntru altă dată. Acum doar zburăm acolo unde se vede bine. Aici este încă o fabrică unde se produc cabloajuri pentru automobile. Nu intrăm pe teritoriu, cumva altă dată, la fel o să intrăm și pe acolo. Aici doar ne orientăm puțin la parcare. Folosim camera drone fără GoPro deasupra. E destul de bună pentru a filma pentru necesități personale. Bineînțeles, nu este freestyle-ul despre cu care putem să facem flip-uri, roll-uri sau power loop-uri, dar în regim cinematic e foarte bun. E pentru zbor în stil cinematic. Nu este cea mai bună cameră, dar pentru Elwing One, o cameră care deja este la bord și nu îngrelează însă și drona, deja o iai și o folosești,
din cutie, cum s-ar spune, e camera perfectă. Și cu prețul de până într-o 1000 de euro, cu accesorii, probabil, la momentul dat, este drona cea mai accesibilă și cu un randament maxim ca preț-calitate. Da, este luminozitate redusă și asta adaugă noise în cadru. O recomandare pentru cei care abia se învață, vă străduiți să faceți curbele cât mai drepte, dacă putem să numim asta așa, curbe drepte. Să nu faceți mișcări bruște dreapta-stânga. Dacă vă orientați spre un punct oarecare, țineți curba până la capăt. Vânt e puțin, dar se simte la înălțime mai mult. Cât și să dau un copac. Și acum să vedem dacă putem zbura la distanță. Mai avem 17% baterie, nu, ne întoarcem înapoi. Nu o să reușim să ajungem până la point, home point. Deja se face întuneric foarte repede, așa că pe astăzi ajungem.